Îi scrii pe un zero, nu? Acum mai să vedem marmota cum învelește ciocolata în stanică. Acum am văzut marmota mea în ciocolata în stanică. Nu vedem nimic aici, trebuie să ne întoarcem. Oh, nu, uite, brazi, stânci. Da, de-aia. Haide că am ajuns. Da, francezii ăștia n-au autostradă pe aici. Păcat că n-avem tracțiune pe spate să dăm câteva drifturi. Fă dreapta, trebuie să faci stânga. Hai că ne întoarcem de aici. Nu. E de acolo, da. Mamă, ce tare e. Hai că trebuie să oprim pe aici. Era de fapt parcarea rostă. Că se întoarce. Hai de acolo, vedem și Mont Blancul. Din păcate e soarele în obiectiv. Așa. Foarte tare. Am bifat-o și pe asta. Și atât? Gata, ne întoarcem? Nu ți-a ajuns? Ai văzut muntele? Da, voi vedeți, dar eu nu văd nimic. Cum să nu? Voi vedeți tot. Las că e bine, îți povestim după aia. Mersi, sunt ăștia domnul. N-am plătit destul, n-am despre... Dacă mai plătim încă o dată tunelul, mă cac pe mine de râs. Pe un an. Unde apucă? Dar de ce asemenea? De siguranță. Că ne eroare, eu știu. Cred că la câți bani am plătit tunelul, îi trebuie mâna și lui Ricardo acum. Cine a fost, mă, cu ideea aia? Ăla să plătească. Ce faci să vezi? Descrieți-mi și mie peisajul, fraților. Incredibil, îți arăt filmarea după. Trebuia să întrebăm pentru români, la graniță mai ieftin nu există. În direcția cealaltă, sau? Hai să oprim aici, în pădure, n-avem voie să oprim. Mă duce ăsta iar prin tunel, iar nu văd. Dar vezi luminițele? Și dacă ne pune acum... Dacă ne pune acum ea ca H... Bă, tu filmezi? Nu filmezi, da? Eu filmez. Ăla nu filmează nimic. Aici de fapt de mare cu soarele. Da. Dacă... Și vin Tahash acum și zice... Trebuie să plătiți benzina. Benzina e nimic față de cât. Pe bune? După ce ai plătit 50 de euro. Te mai gândești la benzină? Winston, we have a problem. Ăștia vă sunt în pădure. Păi ce să văd aici, fraților? Natura. Asta sus, la fel de sus, de marmota s-a dus.